Vă salut, prieteni dragi, bine v-am regăsit la un nou vlog. Numele meu este Alin și, așa cum v-am promis acum 3 zile, trebuia să fac vlogul mult mai devreme cu favoriții, dar au intervenit anumite lucruri, gen descalificarea lui Ile sau cererea ei de a pleca acasă și am fost nevoit, din respect pentru dumneavoastră, să fiți primii care aflați informația pe acest canal de YouTube și am zis să decalez gala cu favoriții cu încă o zi. Așadar, astăzi vorbim despre favoriții din data de 17 octombrie 2021. Vreau să vă spun că nu ați pierdut mare lucru, o să vedeți pe parcurs de ce, dar nu înainte de a vorbi despre favoriți și încă două, trei mici detalii vreau să vă anunț în acest vlog. Vreau în continuare, cei care nu sunteți abonați încă, să o faceți, să vă abonați, pentru că este gratis, nu vă costă nimic și pe acest canal veți găsi cele mai scurte vloguri, pentru că abonații mei care sunt fideli mă cunosc, nu-mi place să o lungesc, cât mai scurt prindeți informația, o aflați și atâta tot. Deci, trebuie doar să vă abonați, iar abonaților fideli le mulțumesc foarte, foarte mult că sunt alături de mine în continuare. Așa cum vă spuneam, prieteni dragi, favoriții publicului nu ați pierdut foarte mult pentru că avem aceiași favoriți. Este vorba despre Radu și despre Ile. Așa cum am văzut cam de la începutul emisiunii și până acum, un fel de Alexandra și Marinescu, stafful se pare că s-a focusat pe ei. De ce spun stafful? Pentru că în continuare eu mențin ceea ce spun, voturile publicului nu contează. Pentru că chiar Ilie a spus cu gura ei când a plecat din emisiune, cei care ați urmărit vlogul de data trecută, ultimul vlog mai exact, știți că Ilie a părăsit emisiunea pentru că are niște treburi de rezolvat și a spus că se va întoarce. Deci, încă o dată a demonstrat că în acea emisiune vine fiecare când vrea, pleacă când vrea, nu e votul publicului, că publicul o bagă în casă și așa mai departe. Deci, cam așa stă treaba, dragii mei prieteni. În fine, așa cum v-am promis, nu lungesc mult vlogul, Radu câștigă cecul, iar se descalifică sau pleacă acasă Mihai împreună cu Iasmina în acea gală, deci teoretic nu avem nicio persoană eliminată pentru că cei doi se descalifică. Și acum că toți suntem la mulțumiri, dragii mei prieteni, vreau să vă mulțumesc că în continuare ați intrat pe Instagramul meu și ați ținut cont și de părerea mea. Aici sunt mai multe lucruri pe Instagram care le puteți vedea, după cum bine auziți pe Ile, este vorba despre descalificarea celor doi. Aveți mult mai multe lucruri de văzut pe Instagram, trebuie doar să scrieți Culise TV și eu o să vă dau acceptul. Vreau să menționez că Instagramul este privat, eu doar trebuie să vă dau acceptul, dumneavoastră doar trebuie să scrieți acolo, cum v-am spus, Culise TV, cei care aveți Instagram, și mă bucur în același timp, pentru că văd anumite persoane care își fac Instagram doar pentru a mă urmări pe mine, o singură persoană sau două la urmăriri și una din ele sunt și eu. Și pentru asta vă mulțumesc foarte, foarte mult că sunteți alături de mine și pe Instagram. Prieteni, în mare cam acesta a fost vlogul. Încă o dată vă mulțumesc foarte mult celor care îmi distribuiți vlogul. Numele meu este Alin, iar eu vă doresc multă, multă sănătate și să ne auzim cu bine la următorul vlog. La revedere!